Vrei să ai parte de o experiență inedită? Să descoperi culturi noi și să te bucuri de tradiționalele mâncăruri mexicane? Dacă îți dorești o vacanță diferită, cu experiențe memorabile ce merită povestite prietenilor, hai pe plajele însorite din Cancun sau Riviera Maya. Poți descoperi a 5-a minune a lumii, Chicinita, să ai parte de o relaxare maiașă sau să te distrezi la maximum la Coco Bongo, cel mai mare show din lume care te va captiva cu siguranță. Dacă îți plac păsările și animalele exotice și vrei să-ți petreci ziua printre broaștele țestoase sau în junglă, Mexic este destinația perfectă. Delfini, insule, parcuri de aventură pentru copii, natură, vegetație, superbul parc natural de distracție Xcaret, resorturi de 5 stele și multe altele te așteaptă să le descoperi. Indiferent dacă ești agenție de turism, corporatist sau turist avid de cultură, distracție și relaxare, Roju.ro îți va îndeplini visul în destinația Mexic. Love to travel, love to book, love to Roju.ro.